Gata? Ai luat o guriță? Haide, mami, vorbește, mami. Nu cred că ai luat. Așa, mama. Hai să luăm și croissant. Haide, vorbește cu mami. Unde am ajuns, mami, la mare? Sunt de la mare, mama? La mare, mama. O gură de ea. Așa, mă. Iau și eu gură. Vorbește, mami. Vorbește, mami. Tare să te aud. Tare să te audă, mama. Hai, vorbește. Unde, mama? Aoleu. Aoleu. Te-ai necat? Te-ai necat? A vorbește, mami. Au, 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 au. Este că nu stau la piscină. Hai. Așa, mama, hai. Au, au. Să-i dăm de mână și croissant. Hai, mami. Hai, mami, vorbește. Hai. Hai că poți. Hai că poți. Hai, mami. Hai. Hai, au. Hai. Hai, mama. Hai. Și cu sunet. Și cu sunet, mama. Haide.